Bună seara, vă spunem la o nouă ediție a emisiunii Puterile Secrete, care vă va furniza date noi și interesante despre care nu am mai vorbit până acum. Terapii mai puțin cunoscute în România, care pătrund acum ca informație și ca practică în București și sperăm ulterior și în celelalte orașe importante ale țării. Terapii despre care ne vor vorbi invitații noștri. Olga, pe cine avem azi? Astăzi avem invitați pe domnul Dan Brule și doamna Michelle Pacheco. Începem cu primul invitat. Cu primul invitat. Invitatul nostru fiind american, o să ne folosim de Michelle să ne traducă ceea ce spune și de asemenea dacă dumneavoastră aveți întrebări și doriți să intrați în direct cu noi, se poate ca de obicei la numărul afișat pe ecran. Sperăm oricum să-l bombardăm și noi suficient cu întrebări pe domnul Dan Brule și el să ne desconspire din secretele terapiei respirației. Să-l invităm mai întâi să ne spună câteva cuvinte, așa, o prezentare scurtă despre ce este vorba în această terapie. Dan, we'd like to invite you for the beginning to give us a little bit of information about yourself and about the therapies and the power of breath and everything that you have been doing for the past 30-something years. Well, I've always been attracted to the breath for some reason. Breathing has always been something that was fascinating to me. And from a very small child, even in the first grade in Catholic school, every Friday the priest would come and visit all of the classrooms in our Catholic school. We had nuns, sisters as teachers. And when the priest came to the class, it was the only time that the sister or the nun would sit with all the children. It was like, wow, she's one of us. And the priest was like God. And I can remember the first time. Can I translate? Oh, you translate? Yes! trebuie să și traducem. Multă lume înțelege engleza în România, chiar eu am limbă foarte cunoscută, da. Yeah, so întotdeauna observat respirația, a fost interesat de respirație și încă de când era copil a mers la o școală catolică. Și m-a observat la un moment dat când era interesat cum au venit în clasă și a fost o măicuță care a venit și s-a așezat în clasă și a simțit, uite, a venit și stă și respiră cu noi când a stat și ea în clasă cu ei în bancă. And so the priest came and he talked about the first book in the Bible, Genesis. Și a venit preotul și a început să vorbească despre prima carte din Biblie, despre Geneză. And he talked about how in the beginning God took dust of the earth and breathed into the nostrils of man the breath of life, and man became a living soul. Și le-a povestit cum Dumnezeu a venit și a adus pământ și a inspirat pe nări și când a expirat a creat omul și omul este parte din pământ și din Dumnezeu. And you know, with a small child with a big imagination, that just seemed amazing to me. Pentru un copil mic care avea o imaginație atât de vividă, a fost incredibil acea imagine care i-a fost creată în acel moment. I got so excited about that idea. A fost atât de interesat despre acea idee. I couldn't understand why everyone wasn't excited. Și nu a înțeles de ce nu toată lumea era bucuroasă, în extaz despre asta. So, God is breathing into me? Cu Dumnezeu respiră în mine? The next breath I take, God is coming into me? Următoarea respirație pe care o fac, următoarea inspirație este Dumnezeu vine în mine? I just couldn't get away from that subject. Nu am putut să mă desprind de acel subiect. And I had so many questions about it. Și am avut atât de multe întrebări despre acest subiect. And the priest just wanted to kind of move along to the next topic. Și preotul vrea să meargă mai departe la următoarea parte a discuției. And but something that day, something was awakened in me. Ceva a fost trezit în el în acea zi. Ceva s-a trezit. It is pretty amazing when you think about it. Este incredibil când stai să te gândești la acest lucru. That you can
go without food for weeks. Că poți sta fără mâncare pentru săptămâni la rând. Without water for days. Fără apă pentru un anumit număr de zile. But just a few minutes without breath and terrible things happen. Dar câteva minute fără să respiri se întâmplă niște lucruri incredibile. And so it just occurred to me that, well, the better we breathe, the better is our connection to spirit. Și am realizat că cu cât respirăm mai bine, cu atât suntem mai bine conectați de spirit, la spirit. Pornind de la ideea din copilărie cu Dumnezeu, da? Yeah. Starting with from that moment in your childhood where you got where connected. God was together with you in breathing. Yeah, it was hard to... Deci atunci când Dumnezeu era împreună cu el când respira, probabil că această idee l-a urmat cumva pe fundal toată viața. So, and then, you know, various things happen in life that keep reminding you, waking you up. Și apar diverse lucruri în viața noastră pe parcursul vieții când pur și simplu încep și te trezesc. Da, asta este una din întrebări. Practic, când s-a produs la maturitate trezirea către acest domeniu? This is basically one of her questions. When did it happen in your mature life? When it was the moment? What was the moment that you had like an awakening moment? Wow, it was a string of moments. A fost un șir de evenimente, nu a fost unul singur. When I graduated high school, I went to X-ray school. Când a terminat liceul, a fost la o școală unde a învățat cum să devină un tehnician, să facă X-rays, da? Radiografii. And the easiest X-ray to take for a beginning student are chest X-rays. Pentru un elev, pentru un student care este începător, cel mai ușor de făcut o radiografie este la zona pieptului. La plămâni. La plămâni. And so I began telling people, take in a deep breath, hold your breath, click, take the picture. Și a început să le spună oamenilor, inspirați, țineți respirația, iar el făcea o poză în momentul respectiv. And so I was doing that 10-20 times a day. Și făceam practica asta de 10-20 de ori pe zi. And every time I tell someone to take in a deep breath, they would do it in a slightly different way. Și de fiecare dată când îi spuneam cuiva să inspire adânc, fiecare o făcea într-un mod ușor diferit. Da, fiecare. So I just began to observe breathing patterns. Și am început să observ cum tiparele de respirație ale diverselor persoane. And that year it was 1969. Și asta se întâmpla în 1969. Ram Dass, who was a Harvard professor, went to India and came back a yogi. Ram Dass era un profesor la Harvard și a plecat în India. Când s-a întors înapoi, devenise un yogi. And he didn't look like a Harvard professor. He was dressed in robes and he had mala beads and he shaved his head. Și nu mai arăta ca un profesor de la Harvard, era îmbrăcat în straie indiene, cu mula, cu tot felul de, cu un turban, deci era total diferit. And I was always interested in people who were out of the box. Și întotdeauna am fost preocupat de oameni care nu cădeau într-un anumit tipar, erau diferiți. And I went to one of his talks. Și am fost la unul dintre seminarele lui. I had no exposure to yoga or spiritual things except through Catholic school. Nu am avut până atunci nu am fost expus la nimic legat de spiritualitate, yoga, în afară de școala catolică la care am fost. And I was late. I was like the last person to come into the room. Și am fost ultimul care am ajuns în camera respectivă. And the room was packed with people. Camera era plină cu persoane. Most of them sitting in the yoga position, perfect meditation. Majoritatea într-o poziție perfectă de yoga, meditând. And I was dressed in green hospital surgical clothes. Iar eu eram îmbrăcat în costumul de spital verde cu o mască. And the whole atmosphere was so foreign to me. Și întreaga atmosferă era atât de străină, atât de departe de mine. I wanted to escape. Și am vrut pur și simplu să evadez din acel loc. But I couldn't get out because they closed the door behind me. Dar n-am putut să mai ies pentru că au închis ușile în spatele meu și n-aveam cum să mai ies. I was stuck
there. Pur și simplu m-am simțit că sunt blocat acolo. He spoke so slowly. A vorbit atât de încet. It was torture for me. Pentru mine a fost o adevărată tortură. My mind is moving so quickly. Mintea mea se mișca atât de repede, gândurile mele. I couldn't sit still in the yoga lotus position. Nu am putut să stau nemișcat în poziție de lotus, de yoga. And I was asking myself, what am I doing here? Și mă tot întrebam, ce caut eu aici? And just then he looked straight at me. Și în acel moment s-a uitat drept la mine. And it's interesting, this was 40 years ago. Și e foarte interesant, asta se întâmpla cu 40 de ani. But I still... Avem un telefon, deja? Ok, we have a phone. Alo? Alo? Bună seara! Adrian din București. Spuneți! Aș avea două întrebări pentru... Un pic mai tare, domnul Adrian. Aș avea două întrebări pentru maestrul Dan Brule. Da? Poate? Da, sigur că da. So he has two Într-unul questions. dintre cursurile care le-a susținut aici în București, a spus despre faptul că copilul și copiii cum sunt mici știu să respire sănătos. M-ar interesa când învață cei mici să respire nesănătos, când își perfectez respirația. Am înțeles. Și a doua întrebare, dacă dumneavoastră recomandă combinarea tehnicilor de respirație pe care le predă cu alte sisteme de terapie sau de evoluție spirituală. Am înțeles. Vă mulțumim foarte mult pentru telefon. Mihaela, deci cele două întrebări. The first question is the babies. You mentioned in the class that we had today and in the past that the babies, when they are born, they breathe in the right way, in the right pattern and the rhythm and so on. And when do you feel that they start breathing unnaturally? Well, actually, small infants, all of their respiratory muscles have not developed. La noi născuți, practic, toate căile lor respiratorii nu sunt încă dezvoltate. And they're being breathed by the breath rather than doing the breathing. Și în cazul lor, ei practic respiră prin respirație. Respirația respiră de la sine, nu respiră ei. And so the breathing begins to become unnatural as the child begins to experience physical, emotional or psychological shocks or traumas. Și respirația devine nenaturală pe măsură ce copilul crește și începe să experimenteze un șoc, frici și alte evenimente din viața lor. So every time the child experiences some pain, it disturbs the breathing. De câte ori copilul experimentează durere, începe să se oprească din respirație și se blochează. And as they begin, if a child is just expressing herself naturally and spontaneously moving and playing, they can often get punished and made to feel guilty and made to feel shame. Și copiii, când se exprimă într-un mod natural, se joacă, își văd de treaba lor, uneori neascultând, sunt pedepsiți și le se spune că nu este natural și nu este normal ceea ce fac. They're told to sit still, to be quiet. Li se spune să stea nemișcat, să fie cuminți, să nu vorbească. Don't cry. Nu plânge. The only way the child can stop or control those things is by holding their breath. Singura modalitate în care copiii pot să controleze aceste lucruri este prin a-și ține respirația, a nu mai respira. So depending on how enlightened our parents were, și depinde de cât de iluminați erau părinții noștri, by how much emotional freedom and safety we experienced, în funcție de câtă libertate emoțională am experimentat în timpul copilăriei, then that will determine just how much interference there will be in the flow of